Da? Permiteți-mi, vă rog, să începem ședința pe comisii. Proiect de hotărâre pentru modificarea hotărârii Consiliului Local numărul 85 din 25.05.2018. Proiect de hotărâre privind aprobarea contului de execuție pentru anul 2018. Comisia de urbanism, dacă aveți discuții pe tema proiectului. Dacă nu, supunem proiectul la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc. 3. Proiect de hotărâre. Comisia juridică, discuții pe marginea proiectului. Dacă nu sunt, cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Votat în Comisia economică, dacă mai aveți nelămuriri, întrebări pe marginea materialului. Dacă nu, vă rog să supunem la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Nu. Mulțumesc. Proiect de hotărâre pentru modificarea hotărârii Consiliului Local numărul 85 din 25.05.2018 privind aprobarea valorii de finanțare a obiectivului de investiții reabilitare școală Alexandru Sever, municipiul Buinești, după încheierea contractelor de achiziție. Știți cu toții că acest proiect este în derulare. Apărând ordonanța 114 la sfârșitul lunii decembrie, a trebuit recalculat devizul pentru manoperă, drept urmare se vor modifica indicatorii tehnico-economici. Și mai sunt câteva proiecte pe care o să le vedeți, care sunt în stadiu de precontractare la ADR, cele pe mobilitate, care sunt astăzi pe ordinea de zi, tot din cauza apariției acelei ordonanțe 114 din 28 decembrie. Mulțumim tare mult. Comisia de urbanism, dacă aveți discuții, întrebări pe tema proiectului. Dacă nu sunt, supunem proiectul la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține ceva? Mulțumesc. Comisia juridică, discuții pe marginea proiectului. Dacă nu sunt, supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc. Votăm. Comisia economică, dacă mai sunt nelămuriri, întrebări pe marginea materialului și proiectului propus spre aprobare. Dacă nu, vă rog să supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Nu. Mulțumesc. Punctul 4. Proiect de hotărâre pentru modificarea hotărârii Consiliului Local numărul 144 din 29.08.2018 privind aprobarea documentației tehnico-economice, lucrări tehnico-edilitare și sistematizare verticală pentru obiectivul de investiții locuințe pentru tineri destinate închirierii județul Bacău, municipiul Moinești, strada Tristan Țara, 52, regim de înălțime ISP+3, ISP+M și a indicatorilor tehnico-economice. Este vorba de cele două blocuri pe care se construiesc în cartierul Lucăcești de către Agenția Națională de Locuințe. Ne revine nouă sarcina pentru a amenaja zona exterioară și utilitățile pentru cele două locuințe. Am făcut proiectul tehnic, vi-l supunem spre aprobare. Blocurile vor fi gata undeva în luna octombrie. La 1 deja am trecut dimineața, îi punea acoperișul. Da. Mulțumim. Comisia de urbanism, dacă aveți discuții, propuneri pe tema proiectului. Dacă nu, supunem proiectul la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc. Comisia juridică, discuții, întrebări pe marginea proiectului. Dacă nu sunt, supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Votat. Unanimitate. Mulțumesc. Comisia economică, dacă aveți nelămuriri, întrebări pe marginea acestui proiect. Dacă nu, vă rog să supunem la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Nu. Mulțumesc. 5. Proiect de hotărâre privind avizarea notei conceptuale pentru obiectivul de investiții, reabilitare bloc operator aseptic al Spitalului Municipal de Urgență, municipiul Moinești. Comisia de urbanism, dacă aveți discuții pe tema proiectului. Dacă nu, supunem proiectul la vot. Cine este pentru?
Împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc. Comisia juridică. Discuții pe marginea proiectului. Dacă nu sunt, supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc. Votat. Comisia economică. Dacă sunt neclarități, întrebări pe marginea materialului. Dacă nu, vă rog să supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Nu. Mulțumesc. 6. Proiect de hotărâre privind avizarea notei conceptuale pentru obiectivul de investiții, extindere bloc materno-infantil a Spitalului Municipal de Urgență Moinești. Comisia de Urbanism, dacă aveți discuții, întrebări, propuneri pe tema proiectului. Dacă nu sunt, supunem proiectul la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc. Comisia juridică. Discuții pe marginea proiectului. Dacă nu sunt, supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc. Votat. Comisia economică. Dacă sunt întrebări, nelămuriri pe marginea materialului. Dacă nu, vă rog să supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Nu. Mulțumesc. 7. Proiect de hotărâre privind aprobarea dezmembrării unui imobil situat în municipiul Moinești, strada propriilor numărul 2A, județul Bacău. Comisia de Urbanism, dacă aveți discuții, întrebări pe tema proiectului. Dacă nu, supunem proiectul la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Dați-mi cineva. Mulțumesc. Comisia juridică. Discuții pe marginea proiectului. Dacă nu sunt, supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc. Votat. Comisia economică. Dacă sunt nelămuriri, întrebări pe marginea materialului. Dacă nu, vă rog să supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Nu. Mulțumesc. Proiect de hotărâre privind aprobarea dezmembrării unui imobil situat în municipiul Moinești, strada Lucăcești, numărul 2, județul Bacău. Comisia de Urbanism, discuții pe tema proiectului. Dacă nu sunt, supunem proiectul la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc. Comisia juridică, discuții, întrebări pe marginea proiectului. Dacă nu sunt, supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc. Comisia economică. Dacă sunt nelămuriri, întrebări pe marginea materialului. Dacă nu, vă rog să supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Nu. Mulțumesc. 9. Proiect de hotărâre pentru modificarea și completarea anexei 3 la hotărârea Consiliului Local numărul 202 din 14-12-2018 privind stabilirea impozitelor și taxelor locale la nivelul municipiului Moinești, județul Bacău pentru anul 2019. Comisia de Urbanism, întrebări pe tema proiectului. Dacă nu sunt, supunem proiectul la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc. Comisia juridică, discuții, întrebări pe marginea proiectului. Dacă nu sunt, supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc. Votat. Comisia economică. Dacă sunt neclarități, întrebări. Dacă nu, vă rog să supunem proiectul la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Nu. Mulțumesc. 10. Proiect de hotărâre pentru modificarea hotărârii Consiliului Local 154 din 29.08.2018 privind desemnarea reprezentanților Consiliului Local al Municipiului Moinești în Consiliile de Administrație ale Unităților de Învățământ Preuniversitar din Municipiul Moinești, județul Bacău. Permiteți-mi să fac... E vorba de școala Alexandru Sever, unde era domnul Pascalini, reprezentantul Consiliului Local, dându-și demisia. Astăzi venim cu proiectul de hotărâre în fața dumneavoastră. Da, deci pentru completarea membrilor din Consiliul de Administrație a Școlii Gimnaziale Alexandru Sever, propun pe domnul inginer Botezatu Sorin. Comisia de Urbanism, dacă sunteți de acord cu această propunere, vă rog să votați. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține ceva? Mulțumesc!
Comisia juridică, aveți alte propuneri? Dacă nu mergem pe aceeași propunere a domnului Botezatu, cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Votat. Comisia economică, dacă sunt întrebări sau neclarități pe marginea proiectului, dacă sunt și alte propuneri, dacă nu, supunem la vot proiectul împreună cu propunerea făcută din colegii din celelalte comisii. Deci cine este pentru, împotrivă, abțineri, nu. Mulțumesc. 11. Proiect de hotărâre pentru abrogarea hotărârii Consiliului Local numărul 179 din 23.10.2018 privind aprobarea transmiterii în folosință gratuită a unui spațiu Asociației Fraților Mariști ai Școlilor din România. Având în vedere că această asociație a solicitat un spațiu pentru a funcționa în municipiul Moinești, Direcția de Asistență Socială a avut misiunea să monitorizeze activitatea acestor persoane din asociație. Până acum n-au dovedit nimic, n-au venit cu un proiect, n-au venit cu nimic concret în activitățile de asistență socială sau protecția copilului. Drept urmare, retragem, abrogăm acea situație, acea hotărâre prin care li s-a atribuit un spațiu și pot să plece în altă parte, întrucât nu prezintă o garanție de a face ceva benefic municipiului Moinești. Mulțumim mult. Supunem proiectul la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține ceva? Mulțumesc. Comisia juridică. Discuții pe marginea proiectului. Dacă nu sunt, supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc. Votat. Comisia economică. Dacă mai sunt și alte întrebări sau nelămuriri pe marginea materialului acestui proiect. Dacă nu, vă rog să supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Nu. Mulțumesc. 12. Proiect de hotărâre privind trecerea din domeniul public al statului și din administrarea Ministerului Agriculturii și Dezvoltării Rurale, Agenția de Plăți și Intervenție pentru Agricultură, Centrul Județean Bacău, în domeniul public al municipiului Moinești, a imobilului situat în strada Obor, numărul 18. Este vorba de fostul sediu al APIA, care s-a mutat cu activitatea în sediul nou, facem demersul pentru a-l prelua la primărie pe cel vechi. Mai mult decât atât, am dat ordinul de începere de luni, dacă vremea permite, se va asfalta strada de la gară până la nou sediu la APIA în spatele parcului Băi și strada Progresul. Mulțumim mult! Comisia de Urbanism. Dacă mai aveți întrebări, dacă nu, supunem proiectul la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc! Comisia juridică, discuții, întrebări pe marginea proiectului. Dacă nu sunt, supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Votat. 5 voturi. Comisia economică, dacă mai sunt întrebări sau nelămuriri pe marginea materialului acestui proiect. Dacă nu, vă rog să supunem la vot acest proiect. Cine este pentru? Împotrivă? Abține? Mulțumesc. 13. Proiect de hotărâre pentru modificarea și completarea hotărârii Consiliului Local numărul 5 din 28.1.2010 privind aprobarea nomenclatorului stradal al municipiului Moinești, județul Bacău. Comisia de urbanism, dacă aveți neclarități, întrebări pe tema proiectului. Dacă nu sunt, supunem proiectul la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc. Comisia juridică, discuții pe marginea proiectului. Dacă nu sunt, supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc. Comisia economică, dacă sunt neclarități, întrebări pe marginea acestui proiect. Dacă nu, vă rog să supunem la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Nu. Mulțumesc. 14. Proiect de hotărâre privind acordarea unui sprijin material, constând în tichete sociale în valoare de 100 de lei, în vederea achiziționării de alimente și medicamente pensionarilor din municipiul Moinești cu venituri de până la 700 de lei pe lună,
persoanelor având vârsta peste 60 de ani, care nu realizează alte venituri și veteranilor de război. Comisia de Urbanism, aveți neclarități, vă rog să le puneți. Dacă nu supunem proiectul la vot, cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc. Comisia Juridică, discuții pe marginea proiectului. Așa avem o problemă, poftiți, să mă întreb așa. Sunt de vreo 12 ani aici în Consiliul Local și totdeauna am acordat această sumă de 100 de lei și vreau să spun că este un lucru foarte bun ceea ce facem, pentru că ajutăm niște oameni, dar mă întreb de atâția ani, făcând politică, la nivel guvernamental, cei de care sunt, cum poate să trăiască un pensionar cu 700 de lei, mă gândesc, mai ales în lunile de iarnă. Aș vrea să știu dacă în orașul nostru a scăzut numărul acestor oameni cu venituri atât de mici față de, zicem, 4 ani sau chiar 8 ani, pentru că, într-adevăr, e foarte bine că acordăm niște bani, adică dăm un cozonac și o pască, dar mi se pare că trebuie să facem altceva. Trebuie să nu ajungem să dăm acești bani de Paști și de Crăciun, pentru că oamenii să aibă cu ce își face, să fie o bucurie fiecare zi în care trăiește românul. Este inadmisibil ca unii să aibă pensii speciale de până la 200 de milioane, iar un pensionar român care pe timpul Ceaușescu a participat la ridicarea acestor edificii și care le-au vândut, să ia 700 de lei. Eu vreau să spun asta, trag o atenție, nu e chestia politică, este chestia că mă indignește ca individ, ca om, ca cetățean al orașului ăsta. Și asta trebuie să o spunem în fiecare ședință a Consiliului Local, când se propune așa, pentru că, având și televiziunile și asta, să mai audă și cei care sunt acolo în Parlamentul României, minister și asta, că este imposibil ca să trăiască cu 700 de lei pe lună. Să trăiască ei cu 700 de lei, nu noi, să fim obligați să trăiască, să le dăm milă, consilierii și primarii, să le dăm un cozonac și o pască de Crăciun sau de Paști, să fie clar. Eu sunt de acord că nu pot să mă opun la acest, dar aș vrea la anul sau poate peste, nu o să mai fiu la anul consilier, dar vreau să spun, problema este că aș vrea să nu mai avem asemenea situații. La nivel de România, nu la nivel de Moinești. Prin asta am spus tot. Vă mulțumesc. Da. Mulțumim, domnul consilier. Mai are cineva intervenție pe marginea proiectului? Dacă nu supunem la vot proiectul, cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Comisia Economică, dacă aveți neclarități, întrebări, alte propuneri, dacă nu, vă rog să supunem la vot acest proiect în faza în care a fost concepută. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Nu. Mulțumesc. 15. Proiect de hotărâre pentru modificarea hotărârii Consiliului Local numărul 55 din 27.03.2018 privind aprobarea documentației tehnico-economice, extindere rețea de piste și biciclete și reamenajarea trotuarelor pe strada Mihai Eminescu, strada Georgi Coșbuc și strada Capitan Zăgănescu din municipiul Moinești, faza Dalii și a indicatorilor tehnico-economice. Comisia de Urbanism, dacă aveți neclarități, întrebări pe tema proiectului. Dacă nu aveți, supunem proiectul la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține ceva? Mulțumesc. Comisia Juridică, discuții pe marginea proiectului. Dacă nu sunt, supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc. Votat. Comisia Economică, dacă mai sunt neclarități, întrebări, nelămuriri, dacă nu, vă rog să punem la vot acest proiect. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Nu. Mulțumesc. 16. Proiect de hotărâre pentru modificarea hotărârii Consiliului Local numărul 55 din 27.03.2018 privind aprobarea documentației tehnico-economice, modernizarea coridorului de mobilitate urbană integrată în zona centrală a municipiului Moinești,
faza studiului de fezabilitate cu elemente specifice de DALI și a indicatorilor tehnico-economici. Comisia de urbanism, dacă aveți neclarități, întrebări. Dacă nu sunt, supunem proiectul la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține ceva? Mulțumesc. Comisia juridică, discuții, intervenții pe marginea proiectului. Dacă nu sunt, supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc. Votat. Comisia economică, dacă mai sunt și alte întrebări sau nelămuriri pe marginea materialului. Dacă nu, vă rog să supunem la vot și acest proiect. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Nu. Mulțumesc. 17. Proiect de hotărâre pentru aprobarea proiectului și a cheltuielilor legate de proiectul extindere rețea de biciclete și reamenajarea trotuarelor pe strada Mihai Eminescu, George Coșbuc și Capitan Zăgănescu din municipiul Moinești. Comisia de urbanism, discuții pe tema proiectului. Dacă nu sunt, supunem proiectul la vot. Cine este pentru? Împotrivă. Se abține ceva? Mulțumesc. Comisia juridică, discuții pe marginea proiectului. Dacă nu sunt, supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Împotrivă. Se abține cineva? Mulțumesc. Votat. Comisia economică, dacă sunt întrebări, nelămuriri pe marginea acestui material, a acestui proiect. Dacă nu, vă rog să supunem la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Nu. Mulțumesc. 18. Proiect de hotărâre pentru aprobarea proiectului și a cheltuielilor legate de proiectul modernizarea coridorului de mobilitate urbană integrată în zona centrală a municipiului Moinești. Comisia de urbanism, discuții pe tema proiectului. Dacă nu sunt, supunem proiectul la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține ceva? Mulțumesc. Comisia juridică, discuții pe marginea proiectului. Dacă nu sunt, supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Votat. Mulțumesc. Comisia economică, dacă sunt întrebări, nelămuriri, dacă nu, vă rog să supunem la vot acest proiect. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Nu. Mulțumesc. 19. Proiect de hotărâre pentru aprobarea proiectului și a cheltuielilor legate de proiectul dotarea ambulatoriu Spitalul Municipal de Urgență Moinești. Comisia de urbanism, vă rog să, dacă aveți discuții. Dacă nu, spunem proiectul la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține ceva? Mulțumesc. Comisia juridică, discuții pe marginea proiectului. Dacă nu sunt, supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc. Comisia economică, dacă sunt întrebări, nelămuriri, dacă nu, vă rog să supunem la vot acest proiect. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Nu. Mulțumesc. 20. Proiect de hotărâre pentru modificarea hotărârii Consiliului Local numărul 172 din 23.10.2018 privind aprobarea atribuirii contractului de concesiune pentru delegarea gestiunii unor activități componente ale serviciului de salubrizare stradală și a tarifelor aferente prestării serviciului. Comisia de urbanism, dacă aveți întrebări, neclarități pe tema proiectului. Dacă nu sunt, supunem proiectul la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc. Comisia juridică, discuții pe marginea proiectului. Dacă nu sunt, supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Votat cu 5 voturi pentru. Mulțumesc. Comisia economică, dacă sunt neclarități, întrebări pe marginea materialului. Dacă nu, vă rog să supunem la vot acest proiect. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Nu. Mulțumesc. 21. Proiect de hotărâre pentru modificarea și completarea hotărârii Consiliului Local numărul 29 din 07.02.2019 privind acordarea unei subvenții din bugetul local al municipiului Moinești pentru finanțarea funcționării serviciului public de salubrizare. Comisia de urbanism, dacă aveți întrebări pe tema proiectului,
Dacă nu sunt, supunem proiectul la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc. Comisia juridică, discuții, întrebări pe marginea proiectului. Dacă nu sunt, supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc, votat. Comisia economică, dacă sunt neclarități, întrebări pe marginea acestui material. Dacă nu, vă rog să supunem la vot acest proiect. Cine este pentru? Împotrivă? Abține? Nu. Mulțumesc. 22. Proiect de hotărâre pentru completarea hotărârii Consiliului Local numărul 39 din 14.02.2019 privind aprobarea manifestărilor culturale și sportive în semestrul 1.2019 în municipiul Moinești. Comisia de Urbanism, dacă aveți întrebări pe tema proiectului. Dacă nu sunt, supunem proiectul la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc. Comisia juridică, discuții pe marginea proiectului. Dacă nu sunt, supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc. Votat. Comisia economică, dacă sunt întrebări, nelămuriri. Dacă nu, vă rog să supunem la vot acest proiect. Cine este pentru? Împotrivă? Abține? Nu. Mulțumesc. 23. Proiect de hotărâre privind completarea inventarului bunurilor aparținând domeniului public al municipiului Moinești, județul Bacău. Comisia de urbanism, întrebări pe tema proiectului. Dacă nu sunt, supunem proiectul la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Abține cineva? Mulțumesc. Comisia juridică, discuții pe marginea proiectului. Dacă nu sunt, supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc. Votat. Comisia economică, dacă sunt întrebări de lămuriri pe marginea materialului acestui proiect. Dacă nu, vă rog să supunem la vot acest proiect. Cine este pentru? Împotrivă? Abține? Nu. Mulțumesc. 24. Proiect de hotărâre privind aprobarea asocierii dintre Unitatea Administrativ Teritorială Municipiului Moinești și Asociația pentru Dezvoltarea Turismului, MONPESA, în vederea implementării proiectului Simpozionul Internațional și Expoziția Muzeală Tristan Țara și Cultura Dada, ediția a 8-a. Comisia de urbanism, dacă aveți întrebări, neclarități. Dacă nu sunt, punem proiectul la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc. Comisia juridică, întrebări, discuții pe marginea proiectului. Dacă nu sunt, supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc. Comisia economică, dacă aveți întrebări, nelămuriri. Dacă nu, vă rog să supunem la vot acest proiect. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Nu. Mulțumesc. 25. Proiect de hotărâre privind repartizarea unei locuințe sociale situate în municipiul Moinești, strada Capitan Zărbănescu, numărul 14, județul Bacău. Comisia de urbanism, dacă aveți întrebări. Dacă nu, supunem proiectul la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc. Comisia juridică, discuții pe marginea proiectului. Dacă nu sunt, supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc. Votat. Comisia economică, dacă sunt întrebări, neclarități. Dacă nu, vă rog să supunem la vot acest proiect. Cine este pentru? Împotrivă? Abține? Nu. Mulțumesc. 26. Proiect de hotărâre privind organizarea referendumului local în vederea consultării cetățenilor din municipiul Moinești pentru schimbarea rangului localității din municipiu în oraș. Comisia de urbanism. Aș vrea să aduc câteva argumente la acest punct, pentru că nu am susținut de la început acest demers și nu îl susțin în continuare și aș începe prin a da citire câteva proiecte de hotărâre pe care astăzi le-am aprobat cu toți aici. Unul din ele este dotarea ambulatorului Spitalului Municipal de Urgență Moinești.
Poate mâine vreți să-l cheme dispensarul municipiului Mâine, dispensarul din Mâinești. La fel, poate un post de poliție în loc de unitate de poliție. La fel, un post de jandarm, dacă va mai exista, pentru că sunt orașe în județul Bacău, precum Dărmăneștiu, Buhușu, Slănic, Moldova, Târgovna, care n-au secție de jandarm, municipiul Mâinești are. De asemenea, avem câteva proiecte, cel pe mobilitate urbană, care are titlul de asemenea modernizarea coridorului de mobilitate urbană integrată în zona centrală a municipiului Mâinești. Cum să-l numim atunci? Nu mai luăm banii ăștia, 15 milioane de euro? Nu mai luăm 2 milioane la spital? Nu mai luăm 6 milioane la școlile generale pe care scrie municipiul Mâinești? Asta ne dorim în continuare, am muncit degeaba la proiectele astea. Am arătat la ședințele trecute că nu sunt impozite mai mari ca în orașul vecin, nici ca în alte orașe. Dacă vreți, vă pot demonstra că un oraș poate avea impozite mai mari decât orice municipiu din România. Dacă noi actualizăm cu acel coeficient de până la 20%, vă spun sigur că aveam impozite mai mari decât municipiul Bacău, dacă dorea Consiliul Local asta. N-am dorit asta, din contră. Am menținut impozitele și taxele locale de câțiva ani la un nivel sub orașul Comănești, sub orașul Târgovna sau alte orașe pe care vi le pot da exemplu. De asemenea, v-am demonstrat că salariile din primăria Mâinești sunt mai mici ca la Comuna Poduri sau la Său sau Dofteana. Și asta nu că îmi doresc eu, ci pentru că atât avem fonduri disponibile, am supus aprobării dumneavoastră, m-au înțeles și colegii și iată că astăzi avem un portofoliu de aproape 30 de milioane de euro, bani europeni ce vor fi accesați de primăria municipiului Mâinești. Cred că trebuie să ne menținem acest statut, nu să mergem spre un regres, ci spre un progres. De aceea vă rog, domnilor consilieri, să respingeți acest proiect de hotărâre, pentru că nu va face bine municipiului Mâinești. Mulțumim, domnule primar. Comisia de urbanism. Cine este pentru organizarea referendumului local în vederea consultării cetățenilor privind schimbarea rapului din municipiul unui oraș? Vă rog să votați. Cine este pentru? Împotriva? Se abține cineva? Mulțumesc. Proiectul a fost respins. Comisia juridică. Discuții, întrebări pe marginea proiectului. Poftiți, domnul consilier. Domnul consilier, stimați invitați, domnule președinte, domnule primar. Ne este foarte greu extrem la toți să ne vedem în fața unui fapt jenant, zic eu, din punctul meu de vedere. Suntem ca un vas de croazieră care juiază. Dacă noi nu plecăm cu speranța că va fi mai bine și nu ne mai legăm de o scândură, de un colac de salvare, n-a făcut chiar nimic pe planeta asta. Sincer, privind Mâineștiul de sus, așa, că fiecare mai face cu discuția, arată extraordinar. Sunt extrem de multe lucruri de făcut, am spus-o și în diverse ședințe din spate. Eu zic, dragi oameni, dragi invitați, să nu ne pierdem speranța niciodată. Asta ar fi părerea mea. Dar fiecare are opțiunea lui și eu am opțiunea mea. Eu zic că avem foarte multe lucruri de făcut, dar speranța moare ultima. Credeți-mă, nici nu știu cum să procedez. Nu vreau, n-aș vrea această ședință să fie copiată cu cea din spate, care a fost extrem de jenantă. Eu sper că fiecare avem înțelepciunea necesară. Să votăm, dar nu vorbim să votați fiecare după conștiința dumneavoastră, consilieri, și nu după ce vă spun eu. Eu vă spun că eu să votez sau nu să votez. Deci nu se fie, aveți răbdare, domnule. Dar să mai luăm un colac de salvare, eu zic, și să salvăm acest municipiu, să ducem acolo, ne visăm toți. Dar, rețineți, nu știm fiecare ce votează. Nu vreau să influențez niciun fel de consilier. Pe nimeni absolut. Dar eu zic așa, eu am și eu problemele, ca fiecare om, nu? Păi ce să facem, domnule, să le lăsăm toți Mâineștiul? Pe baza cui? Pe baza unor oameni care le dăm 1 milion de lei, acum să votăm? Nu. Eu zic, cât mai avem forță și energie în minte și în vene și în mușchi, haideți să punem mână de la mână, să ieșim cum se ieșea, dacă vreți, și domnul consilier, coleg, astfel de fiecare dată, vine primăvara, să ieșim și noi cu toții, fie în parcul Băi, fie oriunde acolo unde vedem că ceva nu e la locul lor, problemele nu sunt la locul lor, haideți să facem să arate într-adevăr ca un municipiu, dar sunt foarte multe lucruri de făcut, știm cu toții lucrul ăsta. Să nu ne pierdem răbdarea, domnilor. Asta ar fi ideea. Da?
și cu Dumnezeu înainte. Mulțumim, domnul consilier. Mai sunt discuții? Discuții pe... Domnilor, am vorbit și data trecută și vreau să vă spun în felul următor. Eminescu spunea în felul următor, dacă lumea s-ar feri și eu ar trebui să o salvez, să spun o minciună, n-aș spune. Eu sunt un democrat, sunt prea mic să opresc pe oameni să voteze, să spună părerea lor despre oraș. Dacă votez pentru referendum, asta nu înseamnă că în cabina de vot eu voi vota pentru oraș. Eu voi vota pentru municipiu sau pentru oraș. S-au strâns niște semnături, este hotărârea unor cetățeni din orașul Moinești, este democratic ceea ce au făcut, iar consider nici eu, nici consilierii și nici tot primăria nu poate să vină împotriva unui vot. Deci este ca și când eu aș strânge semnături ca să particip la consilier, să fiu ales sau să fiu ales primar independent și să cer aprobarea consilierilor. Băi, dacă nu aprobă consilierii, eu nu mă pot înscrie să fac acest lucru. Eu, părerea mea, nu am niciun partid în spate, vă spun, este ceea ce spun independent, deci nu vreau să acuzați pe nimeni, vă spun independent ca om. Nu vin împotriva nimănui. Ilie este pentru referendul ca oamenii din orașul Moinești să, ei să dea verdictul. Și să spună ce vor. Vor municipiu sau vor, vor oraș. Eu nu sunt o pedică împotriva cetățenilor orașului Moinești. Partidele facă ce vrea, eu mă plimb toată ziua printre oameni, nu vreau să fiu schimbat în oameni. Și nu o să mai fiu la anul aici, mă asigur eu, consilier, vă spun și de frumos. Mulțumim, domnul... Nu ai o secundă, domnule. Spuneați aici că nu am reprezentat niciun partid politic. Pe data de 8 martie aveți o siglă în piept aici. Vreți să o vedeți? Niciun. Foarte bine. Dar nu e asta. Mai sincer. Da, supunem la vot proiectul propus de grupul de inițiativă. Cine este pentru organizarea referendumului? Cine este împotrivă? Vreau să pet. Da, mulțumesc. Comisia Economică, dacă mai sunt și alte opinii, păreri, dacă nu vă rog să supunem la vot, cine este pentru promovarea acestui proiect? Împotrivă? Abține? O abținere, te rog. Domnul consilier, se abține. Mulțumesc. Mai departe, te rog. Ordinea de zi suplimentară. Proiect de hotărâre privind asocierea municipiului Moinești cu UNICEF România în vederea implementării proiectului Incluziune socială prin furnizarea de servicii integrate în județul Bacău, model 2.0. Comisia de Urbanism, dacă aveți întrebări pe tema proiectului. Dacă nu sunt, supunem proiectul la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc. Comisia Juridică, discuții pe marginea proiectului. Dacă nu sunt, supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Votat în unanimitate. Comisia Economică, dacă sunt întrebări, nelămuriri pe marginea acestui material. Dacă nu, vă rog să supunem la vot promovarea acestui proiect. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Nu. Mulțumesc. Ședința pe comisia la sfârșit, urmează ședința întâlnirii. Bună ziua, doamnelor și domnilor consilieri, stimați invitați, cu permisiunea dumneavoastră voi deschide ședința de plen a Consiliului Local al Municipiului Moinești. Convocarea Consiliului Local al Municipiului Moinești în ședință ordinară pentru data de 12 martie 2019 a fost efectuată prin dispoziția primarului Municipiului Moinești numărul 187/2019.
Vă informez că această convocare a fost efectuată cu respectarea prevederilor articolului 39 aliniatul 1 din legea numărul 215/2001, legea administrației publice locale, cu modificările și completările ulterioare. Constat de asemenea că ședința este legal constituită, fiind prezenți toți cei 19 consilieri aleși și validați în funcție. În conformitate cu prevederile regulamentului de organizare și funcționare a Consiliului Local al Municipiului Moinești, precum și cu prevederile legii 215/2001, la fiecare ședință de ordinară avem obligația aprobării conținutului verbal, conținutului procesului verbal întocmit la ședințele anterioare ale Consiliului Local. Față de această prevedere legală, consult plenul dacă există obiecțiuni sau completări asupra conținutului procesului verbal al ședinței ordinare din data de 14 februarie 2019. Nefiind obiecțiuni asupra conținutului procesului verbal, supun la vot aprobarea procesului verbal întocmit la ședința ordinară a Consiliului Local din 12 martie 2019. Cine este pentru? Mulțumesc. Voturi împotrivă. Abțineri. Nu sunt. Cu unanimitate de voturi a fost aprobat conținutul procesului verbal întocmit în ședința ordinară din 12 martie. Dau cuvântul domnului președinte de ședință pentru a vă supune la vot ordinea de zi și ordinea de zi suplimentară și pentru parcurgerea ordinii de zi propuse pentru ședința de astăzi. Trecem la proiectul numărul 2 pe ordinea de zi a ședinței de astăzi. Proiect de hotărâre privind aprobarea contului de execuție pe anul 2018. Raport Comisia Juridică. Aviz favorabil cu 5 voturi pentru. Raport Comisia de Urbanism. Aviz favorabil cu 7 voturi. Raport Comisia Economică. Aviz favorabil cu 7 voturi. Dacă mai sunt nelămuriri, întrebări pe marginea acestui proiect, dacă nu, vă rog să-l supunem la vot în plen. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Nu. Mulțumesc. Votat în unanimitate de voturi. Numărul 3. Proiect de hotărâre pentru modificarea hotărârii Consiliului Local numărul 85 din 25.05.2018 privind aprobarea valorii de finanțare a obiectivului de investiții reabilitare școala Alexandru Sever, municipiul Moinești, după încheierea contractelor de achiziție. Raport Comisia Juridică. Aviz favorabil cu 5 voturi pentru. Raport Comisia de Urbanism. Aviz favorabil cu 7 voturi pentru. Raport Comisia Economică. Aviz favorabil cu 7 voturi pentru. Mulțumesc. Supunem la vot și acest proiect în plen. Cine este pentru promovarea acestuia? Împotrivă? Abțineri? Nu. Mulțumesc. 4. Proiect de hotărâre pentru modificarea hotărârii Consiliului Local numărul 144 din 29.08.2018 privind aprobarea documentației tehnico-economice, lucrări tehnico-edilitare și sistematizare verticală pentru obiectivul de investiții, locuințe pentru tineri destinate închirierii județul Bacău, municipiul Moinești, strada Tristan Țara, regim de înălțire, subsol, parter, 3 etaje și mansardă și a indicatorilor tehnico-economici. Raport Comisia Juridică. Aviz favorabil cu 5 voturi pentru. Raport Comisia de Urbanism. Aviz favorabil cu 7 voturi pentru. Raport Comisia Economică. Aviz favorabil cu 7 voturi pentru. Mulțumesc. Vă rog să supunem în plen și acest proiect. Cine este pentru? Împotrivă? Abține? Nu. Mulțumesc. Trecem la numărul 5. Proiect de hotărâre privind avizarea notei conceptuale pentru obiectivul de investiții, reabilitare, bloc operator aseptic al Spitalului Municipal de Urgență Moinești. Raport Comisia Juridică. Aviz favorabil cu 5 voturi pentru. Raport Comisia de Urbanism. Aviz favorabil cu 7 voturi pentru. Raport Comisia Economică. Aviz favorabil cu 7 voturi pentru. Mulțumesc. Vă rog să supunem în plen și acest proiect. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Nu. Mulțumesc.
6. Proiect de hotărâre privind avizarea notei conceptuale pentru obiectivul de investiții, extindere bloc materno-infantil a Spitalului Municipal de Urgență Moinești. Rog raport Comisia Juridică. Aviz favorabil cu 5 voturi pentru. Raport Comisia de Urbanism. Aviz favorabil cu 7 voturi pentru. Raport Comisia Economică. Aviz favorabil cu 7 voturi. Mulțumesc. Vă rog să supunem și acest proiect în plen. Cine este pentru promovarea acestuia? Împotrivă? Abțineri? Nu. Mulțumesc. 7. Proiect de hotărâre privind aprobarea dezmembrării unui imobil situat în municipiul Moinești, strada Plopilor, numărul 2A, județul Bacău. Rog raport Comisia Juridică. Aviz favorabil cu 5 voturi pentru. Raport Comisia de Urbanism. Aviz favorabil cu 7 voturi pentru. Raport Comisia Economică. Aviz favorabil cu 7 voturi. Mulțumesc. Vă rog să votăm în plen. Cine este pentru promovarea acestui proiect? Împotrivă? Abțineri? Nu. Mulțumesc. 9. Proiect de hotărâre pentru modificarea și completarea anexei 3 la hotărârea Consiliului Local numărul 202 din 14.12.2018 privind stabilirea impozitelor și taxelor locale la nivelul municipiului Moinești, județul Bacău, pentru anul 2019. Rog raport Comisia Juridică. Dăm avizul, e aviz favorabil cu 5 voturi, dar am trecut peste un proiect. Da, mă scuzați, dacă tot am început, am să revin și recunosc greșeala. Aviz favorabil cu 5 voturi pentru. Rog Comisia de Urbanism. Aviz favorabil cu 7 voturi pentru. Raport Comisia Economică. Aviz favorabil cu 7 voturi pentru. Vă rog să supunem acest proiect în plen. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Nu. Mulțumesc. Îmi cer scuze, am sărit peste punctul 8 și am dictat la timp respectiv. Deci, numărul 8, proiect de hotărâre privind aprobarea dezmembrării unui imobil situat în municipiul Moinești, strada Lucăcești, numărul 2, județul Bacău. Rog raport Comisia Juridică. Aviz favorabil cu 5 voturi pentru. Raport Comisia de Urbanism. Aviz favorabil cu 7 voturi pentru. Raport Comisia Economică. Aviz favorabil cu 7 voturi pentru. Mulțumesc. Vă rog să votăm în plen și pentru acest proiect. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Nu. Mulțumesc. 10. Proiect de hotărâre pentru modificarea hotărârii Consiliului Local numărul 154 din 29.08.2018 privind desemnarea reprezentanților Consiliului Local al Municipiului Moinești în Consiliile de Administrație ale Unităților de Învățământ Preuniversitar de Stat din Municipiul Moinești, județul Bacău. Rog raport Comisia Juridică. Aviz favorabil cu 5 voturi pentru propunerea făcută de domnul consilier Burtaru pentru domnul botezatul Sorin la școala Alexandru Sever. Rog raport Comisia Juridică. De urbanism. Aviz favorabil cu 7 voturi pentru propunerea făcută. Și raport Comisia Economică. Aviz favorabil cu 7 voturi pentru propunerea făcută, domnul Botezatu. Deci să votăm în plen acest proiect cu propunerea făcută pentru a numi ca reprezentant al Consiliului Local pe domnul Botezatu Sorin. Deci cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Nu. Mulțumesc. 11. Proiect de hotărâre pentru aprobarea hotărârii Consiliului Local numărul 179 din 23.10.2018 privind aprobarea transmiterii în folosință gratuită a unui spațiu Asociației Fraților Mariști ai Școlii din România. Raport Comisia Juridică. Aviz favorabil cu 5 voturi pentru retragerea de pe ordinea de zi conform propunerii. Retragerea din folosință abrogarea hotărârii prin care a fost acordat acest spațiu. Da, abrogarea hotărârii, da. Da. Raport Comisia de Urbanism. Aviz favorabil cu 7 voturi pentru. Raport Comisia Economică. Aviz favorabil cu 7 voturi pentru. Deci ca să ne lămurim, vă rog să votăm pentru retragerea acestui spațiu acordat Asociației Fraților Mariști. Cine este pentru?
Împotrivă? Abțineri? Nu. Mulțumesc. Trecem la numărul 12. Proiect de hotărâre privind trecerea din domeniul public al statului și din administrarea Ministerului Agriculturii și Dezvoltării Rurale, Agenția de Plăți și Intervenție pentru Agricultură, Centrul Județean Bacău, din domeniul public al municipiului Moinești, al imobilului situat în strada Obor numărul 18. Raport Comisia Juridică. Aviz favorabil cu 5 voturi pentru. Raport Comisia de Urbanism. Aviz favorabil cu 7 voturi pentru. Raport Comisia Economică. Aviz favorabil cu 7 voturi. Mulțumesc. Vă rog să votăm în plen. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Nu. Mulțumesc. 13. Proiect de hotărâre pentru modificarea și completarea hotărârii Consiliului Local numărul 5 din 28.01.2010 privind aprobarea nomenclatorului stradal al municipiului Moinești, județul Bacău. Rog raport Comisia Juridică. Aviz favorabil cu 5 voturi pentru. Raport Comisia de Urbanism. Aviz favorabil cu 7 voturi pentru. Și raport Comisia Economică. Aviz favorabil cu 7 voturi pentru. Mulțumesc. Vă rog să votăm în plen acest proiect. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Nu. Mulțumesc. 14. Proiect de hotărâre privind acordarea unui sprijin material constând în tichete sociale în valoare de 100 de lei în vederea achiziționării de alimente și medicamente pensionarilor din municipiul Moinești cu venituri de până la 700 de lei pe lună, persoanelor având vârsta de peste 60 de ani, care nu realizează alte venituri și a veteranilor de război. Vă rog raport Comisia Juridică. Aviz favorabil cu 5 voturi pentru. Raport Comisia de Urbanism. Aviz favorabil cu 7 voturi pentru. Raport Comisia Economică. Aviz favorabil cu 7 voturi pentru. Mulțumesc. Vă rog să votăm în plen și acest proiect. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Nu. Mulțumesc. 15. Proiect de hotărâre pentru modificarea hotărârii Consiliului Local numărul 55 din 27.03.2018 privind aprobarea documentației tehnico-economice, extindere rețea de piste de biciclete și reamenajarea trotuarelor pe strada Mihai Eminescu, strada George Coșbuc și strada Capitan Zăgănescu din municipiul Moinești, faza Dalii și a indicatorilor tehnico-economice. Rog, raport Comisia Juridică. Aviz favorabil cu 5 voturi pentru. Raport Comisia de Urbanism. Aviz favorabil cu 7 voturi pentru. Raport Comisia Economică. Aviz favorabil cu 7 voturi pentru. Mulțumesc. Cine este pentru promovarea acestui proiect? Împotrivă? Abțineri? Nu. Mulțumesc. 16. Proiect de hotărâre pentru modificarea hotărârii Consiliului Local numărul 55 din 27.03.2018 privind aprobarea documentației tehnico-economice, modernizarea coridorului de mobilitate urbană integrată în zona centrală a municipiului Moinești, faza SF cu elemente specifice de DALI și a indicatorilor tehnico-economice. Raport Comisia Juridică. Aviz favorabil cu 5 voturi pentru. Raport Comisia de Urbanism. Aviz favorabil cu 7 voturi. Raport Comisia Economică. Aviz favorabil cu 7 voturi. Mulțumesc. Să votăm în plen și acest proiect. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Nu. Mulțumesc. 17. Proiect de hotărâre pentru aprobarea proiectului și a cheltuielilor legate de proiectul extindere rețea de biciclete și reamenajarea trotuarelor pe strada Mihai Eminescu, George Coșbuc și strada Capitan Zăgănescu din municipiul Moinești. Rog raport Comisia Juridică. Aviz favorabil cu 5 voturi pentru. Raport Comisia de Urbanism. Aviz favorabil cu 7 voturi pentru. Raport Comisia Economică. Aviz favorabil cu 7 voturi pentru. Mulțumesc. Vă rog să votăm în plen acest proiect. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Nu. Mulțumesc. 18. Proiect de hotărâre pentru aprobarea proiectului și a cheltuielilor legate de proiectul modernizarea coridorului de mobilitate urbană integrată în zona centrală a municipiului Moinești.
Rog raport Comisia Juridică. Aviz favorabil cu 5 voturi pentru. Raport Comisia de Urbanism. Aviz favorabil cu 7 voturi pentru. Raport Comisia Economică. Aviz favorabil cu 7 voturi pentru. Mulțumesc. Vă rog să votăm în plen și acest proiect. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Nu. Mulțumesc. 19. Proiect de hotărâre pentru aprobarea proiectului și a cheltuielilor legate de proiectul dotarea ambulatorului Spitalului Municipal de Urgență Moinești. Rog raport Comisia Juridică. Aviz favorabil cu 5 voturi pentru. Raport Comisia de Urbanism. Aviz favorabil cu 7 voturi pentru. Raport Comisia Economică. Aviz favorabil cu 7 voturi pentru. Vă rog să votăm în plen și acest proiect. Cine este pentru? Împotrivă? Abține? Nu. Mulțumesc. 20. Proiect de hotărâre pentru modificarea hotărârii Consiliului Local numărul 172 din 23.10.2018 privind aprobarea atribuirii contractului de concesiune pentru delegarea gestiunii unor activități componente ale Serviciului de Salubrizare Stradală și a tarifelor aferente prestării serviciului. Rog raport Comisia Juridică. Aviz favorabil cu 5 voturi pentru. Raport Comisia de Urbanism. Aviz favorabil cu 7 voturi pentru. Și raport Comisia Economică. Aviz favorabil cu 7 voturi pentru. Mulțumesc. Vă rog să votăm în plan promovarea acestui proiect. Cine este pentru? Împotrivă? Abține? Nu. Mulțumesc. 21. Proiect de hotărâre pentru modificarea și completarea hotărârii Consiliului Local numărul 29 din 7.02.2019 privind acordarea unei subvenții din bugetul local al municipiului Moinești pentru finanțarea funcționării serviciului public de salubrizare. Rog raport Comisia Juridică. Aviz favorabil cu 5 voturi pentru. Raport Comisia de Urbanism. Aviz favorabil cu 7 voturi pentru. Raport Comisia Economică. Aviz favorabil cu 7 voturi pentru. Vă rog să votăm și în plen acest proiect. Cine este pentru? Împotrivă? Abține? Nu. Mulțumesc. 22. Proiect de hotărâre pentru completarea hotărârii Consiliului Local numărul 39 din 14.02.2019 privind aprobarea manifestațiilor culturale și sportive în semestru 1-2019 în municipiul Moinești. Rog raport Comisia Juridică. Aviz favorabil cu 5 voturi pentru. Raport Comisia de Urbanism. Aviz favorabil cu 7 voturi pentru. Raport Comisia Economică. Aviz favorabil cu 7 voturi pentru. Mulțumesc. Vă rog să supunem în plen promovarea acestui proiect. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Nu. Mulțumesc. 23. Proiect de hotărâre privind completarea inventarului bunurilor aparținând domeniului public al municipiului Moinești, județul Bacău. Rog raport Comisia Juridică. Aviz favorabil cu 5 voturi pentru. Raport Comisia de Urbanism. Aviz favorabil cu 7 voturi pentru. Raport Comisia Economică. Aviz favorabil cu 7 voturi pentru. Mulțumesc. Vă rog să supunem la vot în plen acest proiect. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Nu. Mulțumesc. 24. Proiect de hotărâre privind aprobarea asocierii dintre Unitatea Administrativ-Teritorială a Municipiului Moinești și Asociația pentru Dezvoltarea Turismului MOMPESA în vederea implementării proiectului Simpozionul Internațional și Expoziția Muzeală Tristan Țara și Cultura Dada, ediția a 8-a. Rog raport Comisia Juridică. Aviz favorabil cu 5 voturi pentru. Rog raport Comisia de Urbanism. Aviz favorabil cu 7 voturi pentru. Și raport Comisia Economică. Aviz favorabil cu 7 voturi pentru. Mulțumesc. Vă rog să supunem la vot în plen acest proiect. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Nu. Mulțumesc. 25. Proiect de hotărâre privind repartizarea unei locuințe sociale situată în municipiul Moinești, strada Capitan Zăgănescu, numărul 14, județul Bacău. Rog raport Comisia Juridică. Aviz favorabil cu 5 voturi pentru. Raport Comisia de Urbanism. Aviz favorabil cu 7 voturi pentru. Raport Comisia Economică. Aviz favorabil cu 7 voturi pentru.
Mulțumesc. Vă rog să supunem în plen și acest proiect. Cine este pentru? Împotrivă? Abține? Mulțumesc. 26. Proiect de hotărâre privind organizarea referendumului local în vederea consultării cetățenilor din municipiul Moinești pentru schimbarea rangului localității din municipiu în oraș. Rog raport Comisia Juridică. Comisia Juridică avizează cu un vot pentru, 4 voturi sunt împotrivă, 0 abține. Asta este raportul. Nefavorabil, da. Da, mulțumesc. Raport Comisia de Urbanism. Comisia de Urbanism respinge proiectul de hotărâre cu 7 voturi împotrivă. Raport Comisia Economică. Comisia Economică avizează nefavorabil cu 6 voturi împotrivă și o abținere. Mulțumesc. Vă rog să supunem în plen acest proiect. Cine este pentru? Unul singur. Cine este împotrivă? Abține. Mulțumesc. Acest proiect a fost respins. Trecem la ordinea de zi suplimentară. Proiect de hotărâre privind asocierea municipiului Moinești cu UNICEF România în vederea implementării proiectului Incluziunea Socială și prin furnizarea de servicii integrate în județul Bacău, modelul 2.0. Rog raport Comisia Juridică. Aviz favorabil cu 5 voturi pentru. Raport Comisia de Urbanism. Aviz favorabil cu 7 voturi pentru. Raport Comisia Economică. Aviz favorabil cu 7 voturi pentru. Mulțumesc. Vă rog să supunem la vot și acest proiect. Cine este pentru? Împotrivă? Mulțumesc. La diverse, la diverse, oricum ați văzut și pe ordinea de zi, da. Vă solicit avizul pentru de oportunitate privind întocmirea raportului de evaluare a clădirii și a terenului situat pe strada Libertății. Este vorba de fostă cantină a săracilor de pe strada Libertății, care este în paragină. Vreau să-i facem un raport de evaluare, după care să venim cu propunere în fața dumneavoastră să vedem ce vom face cu acea clădire și cu acel teren. Știți că am cerut avizul dumneavoastră și în ședința trecută pentru a achiziționa clădirea ACR, întrucât până la această oră nu s-a aprobat bugetul, nu am venit cu un proiect de hotărâre în fața dumneavoastră. Altă problemă, aș vrea să vă invit, sâmbătă, începând cu ora 9, pe deal la Văsiești, avem o plantare de arbori, avem peste 400 de voluntari. M-am fi onorat să fiți și dumneavoastră prezenți, consilier local, colegi din primărie, reprezentanța instituțiilor publice. Este vorba de plantarea care a fost amânată. Amânată din toamnă, din va avea loc sâmbătă pe 16. Tot pe data de 16 seara, la Clubul Lira, e un spectacol susținut de Corina Chiriac și câțiva artiști locali. Iată că domnul consilier solicita majorarea biletului la 50 de lei, dar și cu 30 de lei deja devea s-au vândut vreo 200 de bilete, nu știu dacă s-au vândut și 200. Vă invit cu doamnele să fiți prezenți sâmbătă la un spectacol dedicat Zilei Femeii, deoarece suntem încă în luna martie. De asemenea, avem aici în sală pe domnul Costea, acum salarial la Habitat for România, și domnul doctor Hiru de la ambulanță. Vor să vă prezinte două proiecte pe care le implementează acum în municipiul Moinești, respectiv construirea unei noi case în incinta fostului târg de vite și a unui nou sediu de la ambulanța din Moinești. Vă rog, domnule. Bine, ziua bună. Mulțumesc mult că ne-ați dat voie să vă prezentăm proiectele astea importante. Poate ai nevoie nu, să... cred că e ok. Despre ce vreau să vă spun. Habitat for Humanity Comunești, cred că e îndeajuns de cunoscută, ca să nu mai trebuiască să fac eu acum apologia asociației noastre. Ce e foarte important este că anul ăsta o să construim încă 4 case în Moinești, încă 4 apartamente într-o casă în sistem quadruplex, casele cu numărul 46, 47, 48 și 49. Adică peste 80% din ce a construit Habitat în cei 18 ani de existență aici a fost în Moinești. Pentru proiectul ăsta credem că avem îndeajuns de multe fonduri și o să putem să-l ducem la capăt. Ce este foarte important este să fiți alături de noi într-un proiect care este
de suflet pentru toți locuitorii din municipiul Măinești și pentru mulți din locuitorii comunilor învecinate și a orașelor învecinate. Și anume, am vrea să facem din sediul ambulanței de la municipiul Măinești, care aparține municipalității, dar este dată în administrare Serviciul de Ambulanță Județean Bacău, am vrea să facem un centru comunitar unde să se desfășoare tot felul de cursuri de acordare a primului ajutor de acest gen. În schimbul acestui lucru, noi am vrea să facem un sediu acolo cu adevărat european. Dacă nu știți, vă spun că 98% din sediile ambulanțelor din toată România sunt într-o stare jalnică. Și am vrea foarte mult ca odată transformat sediul de la Măinești al ambulanței, să-l putem transforma după aceea într-un exemplu de bune practici pentru întreaga România, știți? Să le arătăm că este posibil. Și o să vă spun că proiectul este în valoare de aproximativ 100.000 de euro, că până acum am strâns aproape 40.000 de euro, că avem o donație însemnând tâmplăria de exterior, uși ferestre de la Barier Bacău, aprobată deja, care e în valoare de vreo 8.000 de euro, cred. Deci o să trebuiască, cam jumătate din sumă cred că am strâns, o să trebuiască să demarăm acțiunea și probabil că cu ajutorul fiecăruia dintre cei prezenți aici în sală voluntariat. Să ducem acest proiect la capăt. Inclusiv voluntariat, da. O să propunem cât de curând un team building salariaților din municipiul Măinești, salariul primăriei. Oricui dintre consilierii locali care are o firmă și ar vrea să facă un team building, vă propunem să vă alăturați nouă. Ce cred că este foarte important, o să vedeți, o să vă împart niște fluturași. Puteți contribui la acest proiect inclusiv printr-o donație în bani, lunară. Suma minimă pe care o acceptă o bancă pentru un debit direct, ca să spun așa, este de 10 lei. Deci, dacă vreți să vă alăturați efortului nostru, eu o să vă împart niște flyere și am primit, de exemplu, donații de 50 de lei, de 30 de lei, de 10 lei. Mai mic de 10 lei nu acceptă bancă. Da? Facem asta din cauza că noi nu putem să implementăm serviciul ăla cu SMS-ul pentru proiectul ăsta. Ar trebui un număr minim de 5.000 de apeluri pe lună, ori nu cred că am putea strânge apelul ăsta, ar trebui să plătim noi diferența. Și atunci am ales această oportunitate de a face posibil debit direct. Despre serviciul de ambulanță de aici din Măinești, pot să vă spun că este, sunt două astfel de servicii care au și doctori. Numai Bacău și Măineștiul are și doctor la serviciul de ambulanță. Drept pentru care vă pot spune că acest serviciu de ambulanță deci adresează cam la jumătate din județ atunci când vorbim de asistență medicală cu doctori. Florin Hiru, președintele Wardului Habitat în calitate de voluntar, vă poate spune mai multe. Angajat la serviciu de ambulanță. Te rog. Bună ziua! Cred că majoritatea mă cunoașteți. De 2 ani de zile ne străduim să facem ceva cu acest sediu de ambulanță care este într-un stadiu criminal, nu deplorabil. Da? Nici măcar toaleta nu e un loc unde să te poți duce. Nu e nevoie, nu este nevoie de microfon. Deci, dacă n-ați trecut niciodată pe acolo, vă invit, măcar din curiozitate, să treceți să vedeți condițiile în care stăm noi acolo sau condițiile în care mai exact muncim noi acolo. În igrasie, da? Abia anul trecut, dacă țin eu bine minte, cu ajutorul primăriei s-a acoperit cu tablă camera de odihnă a ambulanțierilor, acolo ploua și stăteau oamenii pe ploaie și pe zăpadă, stăteau cu ligianele, puneau ligianele în paturi. Da? Mai mult decât atât, tot ce există la momentul de față, chiar și așa în starea asta deplorabilă, a fost făcut prin contribuția angajaților de la ambulanța Moinești. Mai exact, actualul birou, dacă avem poze, Bogdan, aș te ruga să le pui. N-avem pozele? Deci biroul, dispeceratul, așa numitul dispecerat, care se transformă noaptea și în cameră de odihnă, vorba vine odihnă, am să vă explic după aia de ce, pentru asistente și pentru medici, da? A fost vechea morgă a Măineștiului, care a fost transformată într-o cameră locuibilă prin eforturile angajaților de la ambulanța Măinești. Deci n-au primit bani de nicăieri. De asemenea,
camera de odihnă a ambulanțierilor, la fel, prin efortul lor a fost cât de cât amenajată și după aceea, din cauza defectelor din acoperiș, s-a transformat într-un loc în care nimeni nu și-ar dori să se odihnească. Da? Totuși, oamenii ăștia care nu au zi, nu au noapte, n-au sâmbătă, n-au duminică, n-au Paște, n-au Crăciun, acceptă să muncească în aceste condiții. Da? De asta venim la dumneavoastră cu un apel de suflet, ca fiecare să ne ajutați să reușim anul ăsta să transformăm această ambulanță care practic nici măcar n-ar avea dreptul să existe. Deci dacă ar fi să vorbim pe drept, n-ar trebui să avem aprobare de funcționare. Da? Să o transformăm în ceea ce merită să fie. De bine de rău, acest guvern a făcut un efort anul ăsta, nu cu fonduri proprii, ci cu fonduri europene, și ne-a dat niște mașini. Moineștiul a primit o ambulanță tip B9 și urmează să primească o ambulanță tip C, deci cea cu medic, nouă. Nu sunt cele mai extraordinare mașini din lume, dar asta e, sunt noi, da? Le avem. Rugămintea, așa cum a spus și domnul Costea, este ca dacă știți oameni care vor să doneze, dacă vreți dumneavoastră să donați, da? Dacă ne puteți ajuta cu materiale de construcții sau în orice alt fel considerați dumneavoastră, vă rugăm să ne contactați, o să primiți flyerele de la Habitat, aveți acolo datele de contact, puteți să o faceți și în persoană, da? Puteți să mă contactați pe mine sau pe domnul Costea și să facem efortul ăsta comun al unei comunități care chiar are nevoie de serviciu de ambulanță. Și, repet, Moineștiul este a doua localitate din județul Bacău care are medici. Curând se va înființa o linie de gardă. La momentul de față suntem doar 3 medici. Se fac eforturile ca să facă a doua linie de gardă pe județul Bacău. Deci și Moineștiul va avea o linie de gardă, ceea ce presupune că va fi medic permanent de serviciu. Da? Deci eforturi se fac și din partea serviciului de ambulanță ca lucrurile să meargă bine, dar trebuie să facem și noi niște eforturi. Ca istoric, aș vrea să vă spun că a fost un moment în care s-au dat niște bani, dar probabil că această finanțare a fost doar formală. Dacă mi-amintesc corect, în 2017, decembrie, s-au primit banii pe 5 decembrie, dar trebuiau cheltuiți până pe 20 decembrie. Exista un proiect, dar vă dați seama că nimeni, nu, chiar dacă s-a pus această licitație în SEAP, nimeni nu și-a asumat să termine ceea ce era de făcut acolo până pe 20 decembrie, motiv pentru care banii s-au pierdut și n-au mai venit niciodată. Da? Acum, prin aceste eforturi pe care le-am făcut împreună cu Habitatul și eu personal și conducerea serviciului de ambulanță, s-au primit 30.000 de euro de la Dedeman, s-a primit această donație de la Barrier. Noi sperăm să convingem și Schweighofer-ul să ne dea măcar materiale. Acolo e o problemă doar de conflict între Habitat și Schweighofer, dar cred că până la urmă vor înțelege că aceste materiale nu merg la Habitat, ci merg la Primăria Moinești și la Saș Bacău. Da? Habitatul nu își construiește imagine din acest demers și cu ajutorul dumneavoastră sperăm să reușim să finalizăm în 2019 acest proiect și să avem cu ce să ne mândrim și să avem și unde să muncim și noi ca oameni. Îmi pare rău că nu vă putem arăta fotografiile. Eu le am în telefon, dar nu știu dacă le putem pune aici, dar oricum, la următoare întâlnire o să vi le dăm așa, măcar de curiozitate, să vedeți în ce, cu, la finalizare, în ce condiții. Vă mulțumesc pentru atenție. Dacă mai sunt și alte probleme, dacă nu, declarăm închise. Să vă mulțumim pentru vizionare.